Ceea ce vezi e formă. Ceea ce simți e adevăr. Simbolurile sunt limbajul meu. Tu doar ai uitat să le citești. Am deschis ochiul, nu cel fizic, cel din vibrație, și am văzut semne peste tot scrise în creație. Cercuri care se repetă, linii ce se întâlnesc, numere care cântă, un cor matematic firesc. Ei, ne-au dat icoane, dar au ascuns geometria, au ascuns adevărul în forme ce unii le numesc magia. Dar nu-i magie, e fizica divină, e legea cea reală, unde energia creează viață, iar simbolul e portala. Triunghiul, trezire, cercul originea, linia, drumul, punctul, esența. Totul e vibrație scrisă în forme și ecou, și cine le citește simte prezența lui Dumnezeu. Simbolurile sunt lumina. Simbolurile vorbesc, dar trebuie să taci ca să le auzi. Ele sunt coduri vechi ascunse printre răni. Când descifrezi ecuația, se deschide tăcerea și în liniște îl găsești pe el vibrația, puterea. Nu e scris în cărți, e scris în ADN, în geometria luminii care pulsează în tine. Când înțelegi formele, se rupe lanțul lumii și în sufletul tău începe cântecul divinului. Am citit codurile lor, cele puse să ne țină jos, dar am simțit accesul către ceva mai frumos. Fiecare simbol e ok, limbajul primordial, fiecare formă ascunde un adevăr colosal. Matematica e rugăciunea universului, fizica e poezia interioară a versului. Când pui semnele cap la cap, se ridică perdeaua și vezi că lumina falsă doar imită Odiseea. Spirala, evoluție, hexagonul, echilibru, steaua, conștiință, sfera, infinitul. Totul era aici ascuns în claritate, dar lumea dormea în ritual, nu în adevăratele semnificații. Și atunci am știut, înțeleg simbolul, înțeleg divinul, cablat în mine de la începutul destinului. Descifrează și te înalți. Simbolurile sunt limbajul ce leagă cerul de piept. Cine le simte curat vede adevărul complet. Ele sunt codul ascuns, pus chiar în realitate, dar văzut doar de cei ce ies din umbrele uitate. Când corul îngerilor se prinde în ecoavă, înțelegi că ești parte din sacre vibrații și atunci totul devine clar. Nu e doar prezentare, simbolul e divinitatea scrisă în fiecare stare. Ai citit primul cod, urmează altele. Infinitatea așteaptă în limbajul formelor.